Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și în luna în Pești. Încep ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice. Urmând ca apoi să vedem care este energia în cărțile oracol de tarot, dar și în talismane. Și înainte de toate, vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate. Vă urez să aveți o lună minunată, iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele, le găsești utile, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Luna a debutat cu retrogradarea lui Neptun, guvernatorul vostru, în Pești, la voi pe casa 1, pe 2 iulie. Neptun, ca arhetip, ne vorbește despre imaginație, despre imposibilul care devine posibil, despre conexiunea cu sursa creatoare, cu energia care ne înconjoară. Iar arhetipul peștilor, voi, veniți cu empatie, cu simțire, cu clar simțire, clar viziune. La voi este vorba despre artă și despre frumos, despre imaginație și creativitate, dar deopotrivă și despre iluzii foarte multe, pentru că lucrurile tind să se amestece. Casa 1 ne vorbește despre corpul fizic, despre percepția pe care o avem noi despre noi înșine, dar și ceilalți despre noi înșine. Este practic și sufletul nostru și ce vrem noi să facem aici pe pământ. În acest context, Neptun ne permite acum fiecăruia dintre noi să ne întoarcem cu picioarele pe pământ. Îl avem și pe Saturn în retrogradare aici, la voi pe casa 1, tot în Pești, până pe 15 noiembrie. Cumva lucrurile devin mai clare, capătă un alt sens, lucrurile nu se mai amestecă, apa devine apă și uleiul ulei. Veți avea mai multă claritate în perioada ce urmează despre ce vreți să faceți în această viață. Neptun ajută acum în luarea deciziilor, dar într-o formă mai realistă, astfel încât voi să nu mai aveți tendința de a visa atunci când nu este cazul sau să aveți puterea să aduceți din imaginație în concret lucrurile într-o formă mai realistă, să puteți materializa practic mai ușor. În aceea zi, Mercur și-a început tranzitul prin Leu, în casa care ne dă indicii despre rutină, sănătate, animalele de companie, mentorii pe care îi putem avea sau locul nostru de muncă. Leul ca arhetip înseamnă generozitate, înseamnă iubire, bucuria vieții, dar aduce și dramă la pachet. Așa se face că în această perioadă gândurile voastre s-ar putea să fie îndreptate cu mai mult entuziasm pe rutină, unde veți avea mai multă energie să faceți ceea ce v-ați propus, unde veți avea mai multă încredere în voi înși vă, unde la locul de muncă veți atrage situații sau contexte favorabile, benefice pentru voi. În zona sănătății, cumva optimismul vostru vă va ajuta să vă simțiți mai bine, să fiți mai încrezători, în consecință dacă mintea este bine și corpul este bine. Apoi pe 6 iulie am avut evenimentul de lună nouă din Rac, care s-a produs pe casa iubirii. Aici unde avem relațiile de iubire, creativitatea, pasiunea, bucuria vieții, dar și relația cu copiii sau copilul interior. Riscul, de asemenea. O lună nouă sigur că vine cu noi direcții, noi intenții, iar racul este semnul emoțiilor, este siguranța noastră emoțională, este spațiul nostru intim unde ne simțim bine. În următoarea perioadă poate apărea nevoia de a fi mai apropiați de copiii voștri sau o nevoie să vă orientați mai mult pe pasiunea voastră, pe creativitatea voastră. Este o casă care, să știți că vă aduce bucuria vieții, dar vă conectează cu ceilalți la un nivel mai spiritual. Puteți să vă descoperiți un talent ancestral, puteți începe să faceți lucruri care sunt de suflet, diverse terapii sau călătorii care să vă umple sufletul de bucurie. Puteți descoperi o sarcină acum sau în familia voastră se nasc copii sau pur și simplu copiii voștri au nevoie de voi în această perioadă și se vor orienta, vă vor căuta compania mai mult ca oricând. Această lună nouă mai activează și nevoia de vindecare a copilului interior, unde posibil să existe răni la nivel emoțional, indisponibilitatea părinților la nivel emoțional și o dorință puternică de conectare cu ceilalți. Mai apoi, pe 11, Venus, cea care ne vorbește despre iubire, bani și relații, își începe și ea tranzitul prin Leu în casa a 6-a. Poate veți investi
în alimente care vă fac bine, în nutriția voastră, în exerciții fizice. Puteți atrage oameni în viața voastră acum care să vă inspire și să vă ajute în redobândirea bucuriei vieții, să vă motiveze. Să fiți împrejmuiți, înconjurați de oameni care vă motivează zilnic să fiți mai buni, să căpătați încredere în voi înșivă. Leul strălucește, debordează de entuziasm. Așa că la locul de muncă puteți cunoaște pe cineva în această perioadă sau în rutina voastră lucrurile să fie mai ușoare ca de obicei. Pe măsură ce înaintăm în energia lunii iulie, avem ingresul lui Marte în semnul Gemenilor pe casa a patra. Gemenii sunt arhetipul curiozității, al teoriei, al cercetării. Casa a patra ne vorbește despre casa în care locuim, spațiul locativ, casa părintească, părinții, rădăcina, dar și proprietățile noastre, iar Marte este acțiune pură, brută, voință și determinare. În această zonă puteți începe să faceți lucruri. Reamenajare, să cercetați, să investigați, să faceți planuri, să lucrați de acasă sau să primiți foarte multe vizite, poate unii dintre voi. Să faceți fel și fel de schițe care au legătură cu spațiul locativ. Tot aici se pot amplifica în această lună discuțiile, se poate îmbunătăți comunicarea cu cei cu care locuiți, se pot întâmpla schimbări sau să vă faceți planuri de casă nouă inclusiv. La o zi după, prin luna plină din Capricorn, cea de-a doua, la 21 de grade, se activează casa viitorului, casa 11. Capricornul este un semn foarte organizat și exigent, care aduce structură și maturitate în viața noastră. Iar o lună plină vine cu o concluzie finală, cu ceva ce trebuie să se încheie sau cu o culminare. Iar această casă ne vorbește despre planurile de viitor, despre aspirațiile noastre înalte, anturajul în care ne regăsim, astfel că s-ar putea voi acum să trageți o concluzie când vine vorba despre prieteni sau grupurile în care v-ați petrecut în ultima perioadă timpul, ce ați învățat, sau să vă întoarceți cu mintea la oamenii de la care ați învățat cu adevărat ceva bun în viața asta și să porniți noi demersuri în acest sens. Veți fi mai organizați și mai maturi când vine vorba despre viitorul vostru. Este ca și când vă treziți la realitate în această lună și sunteți mai ancorați, mai lucizi, mai realiști. Vreți să faceți lucruri cu sens, care chiar contează pentru viitorul vostru. Poate fi vorba aici despre o recunoaștere publică, o recunoaștere la locul de muncă în urma unui efort depus, poate fi vorba despre semnarea unor acte, despre niște lucruri care țin de autorități. Să aveți un nume, o diplomă, să vă bucurați de prestigiu în această lună. Apoi soarele intră și el în Leu, activează încă o dată casa a șasea, care va fi în opoziție cu Pluton din Vărsător pe care îl aveți în casa a 12. Pluton în Vărsător în casa a 12, în retrogradare fiind, vă transformă mentalitatea, scoate la suprafață traumele, fricile, vă face să ieșiți în exterior, vă face să începeți să vorbiți despre ceea ce vă superă, să descoperiți ce vă doare și de ce vă doare. Este alchimie pură acolo. Energia se schimbă, schimbăm acest registru de îndată ce Mercur își începe tranzitul prin Fecioară în casa a 7, în zona relațiilor, conștiente 1-1 cu partenerul de viață, partenerii de afaceri, clienți. Fecioara este arhetipul eficienței, al ordinii, al disciplinei, al curățeniei, să spunem. Este un arhetip lucid. Iar acum Mercur vă va ajuta să luați decizii înțelepte, mature, să aveți mintea limpede când vine vorba despre clienți, despre partenerii de afaceri, despre prieteni sau despre partenerul vostru de viață. Lucrurile cumva se reglează. Sub acest arhetip al Fecioarei veți elimina pierderile, veți fi foarte eficienți, veți face lucruri cu sens, care cu adevărat sunt importante. Puteți cunoaște pe cineva sau relațiile voastre cumva se transformă și devin mai stabile. Dacă nu funcționează ceva, este tăiat de pe listă. Și tot în această zi, Chiron va retrograda în semnul Berbecului pe casa a doua, iar Chiron reprezintă rana eternă. Berbecul sigur că reprezintă identitatea, independența. Casa a doua, banii, stima de sine și cum punem noi preț pe lucrurile
pe care le avem. Așadar, în această perioadă de retrogradare, Chiron vă face mai eficienți, vă ajută să acționați, vă ajută să faceți lucruri independent, utile, lucruri importante pentru banii voștri. Să aveți un loc de muncă sau să începeți o afacere sau să fiți mai eficienți când vine vorba despre cheltuieli. Sau, în sfârșit, să prindeți curaj să faceți lucrurile pe care înainte nu aveați curaj să le faceți. Este acea buturugă din drum pe care, deși o vedem, constant ne împiedicăm de ea. Să vă schimbați perspectiva despre viață, dar și despre bani. Cum cheltuiți, pe ce puneți preț, cât de repede vă lăsați ghidați de primul instinct. Și mai avem o conjuncție importantă care are loc între Marte și Uranus. Practic, Marte și Uranus se întâlnesc în Taur pe 15 iulie, înainte ca Marte să înceapă tranzitul prin Gemeni în casa voastră a patra și activează casa a treia. Lucrurile pe care le faceți în mod recurent, comunicarea, drumurile pe distanțe scurte, relația cu frații, mai ales cu cei mai mici, relația cu rudele, comunitatea, cartierul. Ce cursuri vreți să faceți, ce informații căutați și așa mai departe. Taurul este semnul stabilității, este semnul care are anduranță, care te motivează să faci lucrurile în fiecare zi. Iar Marte și Uranus aduc interferențe, șocuri și surprize, acțiunea și sclipirea de geniu, sau situații care trebuie să se schimbe. La nivel de acțiuni repetitive trebuie să schimbați ceva în rutina voastră. Acțiunile tale au devenit obiceiuri și trebuie să fii atent de ce acționezi într-o anume manieră constant, pentru că te autosabotezi. Vrei mai mult succes, vrei bani, trebuie să fii atent la rutina ta unde ai nevoie să faci lucrurile clar și conștient. Leul tinde să fie exuberant. Leul vine și cu empatie, vine și cu generozitate, dar s-ar putea să cheltui foarte mulți bani pentru ceilalți când nu este cazul. Poate fi un simplu scenariu. Să vedem acum ce ne spune și energia. Este o lună intensă pentru toată lumea, să știți. Limitările inspiră inovația sau mai degrabă aș spune că perfecționismul blochează progresul. Și aceasta este energia Fecioarei pe care voi o aveți în casa a șaptea. Modul în care văd eu lucrurile, spre exemplu, blochează ceva. Voi și cum sunteți în relațiile de iubire cu ceilalți sau în relațiile voastre conștiente, s-ar putea să blocheze progresul. Și atunci ceilalți să vă aducă în vedere niște treburi, niște lucruri care poate în primă fază vă deranjează, dar care, dacă sunt schimbate, aduc succes în relații. Să treci de la intenție la faptă. Vrei ceva, îți trasezi intenția, îți faci planul, acționezi și faci. Este o energie foarte puternică care pe voi vă ajută în această lună să vedeți rezultate concrete. Beatitudinea vine de la a începe să creezi. Cum? De la intenție la faptă, totul capătă formă. Este o lună puternică. Veți vedea că începând cu această lună, lucrurile capătă sens pentru voi. Și mai ales când se produce luna plină, la voi pe casa 11-a, pentru că și pe 2 septembrie Pluton se întoarce încă o dată aici, vouă acum vă stă pe casa 12-a, dar se mai întoarce aici la nivel de viitor și vă spune așa: încă nu ți-e clar ce vrei să faci sau încă nu ai planuri de viitor, încă ești aici pierdut în niște grupuri de prieteni sau într-un anturaj care nu este potrivit pentru tine, de la care nu ai ce învăța sau încă nu ți-ai găsit tribul, comunitatea din care să faci parte. Uite, ăsta este momentul potrivit și ca ăsta altul nu-i. Energia ne împinge să ne maturizăm și să ne asumăm propria viață. Practic, iubirea eternă, iar această lună va aduce bucurie, armonie și împlinire. Și la nivel financiar, pentru că voi sunteți norocoși ca arhetip,
Jupiter este coguvernatorul vostru și sigur că vă aduce în permanență, constant, resurse la îndemână, atât că aveți o temă a organizării la nivel financiar. Să fiți mai organizați când vine vorba despre resursele voastre financiare, pentru că asta se reflectă și în familia voastră pe care o aveți acum, dar să vă uitați la ce s-a întâmplat în familia voastră în copilărie, pentru că de acolo vi se trag toate. Să vedem mai departe. 9 de monede. Regina de spade. 7 de monede. 10 de bâte. Puterea. Cavalerul de spade și 7 de cupe. Așa cum ne spun și tranzitele, această lună va aduce vouă luciditate, coerență în gânduri și în acțiuni. Este o lună prin care concluzia pe care o puteți trage vă poate schimba viitorul. Pentru voi este foarte important în această lună să fiți atenți în ce credeți, în cine credeți și care este ideologia voastră de viață, filosofia voastră de viață. Pentru că s-ar putea până acum să fi făcut diverse lucruri, dar să fi bătut voi la uși închise. Pentru că ușile acelea nu erau pentru voi să le deschideți, nu pentru că ați fi avut ghinion. Și începând cu această lună, să căpătați mai multă claritate, lucrurile să capete realmente sens în viața voastră și să porniți într-o altă direcție. O direcție care vă ajută să fiți și sănătoși și împliniți și să aveți și o stare materială bună, să prosperați. În zona relațiilor, dacă sunteți persoane singure, există un ideal și acest ideal v-a ținut foarte mult în acest concept pe care îl aveți voi despre iubire și despre relații, dar v-a adus și foarte multă confuzie. Ați atras posibil în viața voastră până acum oameni care n-au știut care le este sensul, direcția în viață și s-a făcut o amestecătură de așteptări care n-au dus nicăieri. Această lună vă ajută să clarificați undele sau ideile pe care le aveți despre relații și să întâlniți pe cineva care este singur, divorțat posibil, și uite așa viața voastră poate începe să devină mai ușoară. Sigur că există în permanență acest risc al lui 7 de cupe aici, care nu știe niciodată către ce se îndreaptă. Dar energia vă spune, dacă tu ai încredere în tine și în sufletul tău, uite că gândurile tale se pot materializa și lasă lucrurile să se întâmple, ghidat de suflet și de intuiție, pentru a putea transforma idealul tău în ceva concret. Poți întâlni pe cineva și poți intra într-o relație serioasă, dar și fericită. Cei care aveți relații deja formate, aici pentru unii dintre voi se pune problema despre divorț, mai ales că aveți și copii, aici s-ar putea să fie niște neclarități când vine vorba despre acte, custodie și domiciliul minorilor. Să fiți atenți în această direcție, pentru că lucrurile vor tinde să se rezolve ușor, dar există o provocare dacă nu sunt trasate corect de la început. Dacă nu este clar de la început cine unde stă. Pentru alții dintre voi este prosperitate la voi în familie, o investiție care dă roade acum, ceva în ce ați investit anterior vă ajută să depășiți această perioadă sau să scăpați de niște provocări la nivel financiar. Este o lună în care veți avea foarte multe lucruri de făcut și succesul aici, împreună cu partenerii voștri de viață, va veni din a ne fi clar ce vrem. Să plecăm într-un concediu, să fim bine și așa mai departe. Există aici un consum de energie inutil între voi și partenerii voștri de viață când vine vorba despre ce vreau eu și ce vrei tu. Există o interferență care poate ține de structura taurului din casa a 5-a și care poate ieși la suprafață în această lună pe 15 când se întâlnesc Marte și Uranus. Să aveți așa un mic șoc
Oh, sunt cu tine de atâția ani și nu te-am cunoscut. Puteți avea o surpriză plăcută, sigur că da, din partea partenerului în această lună, care să vă ajute pe voi să respirați ușurați. Pentru unii s-ar putea să se încheie perioada de confuzie și să trageți o concluzie finală. Unii dintre voi să abandonați această așteptare, iar pentru alții dintre voi să fie în sfârșit lumința de la capătul tunelului. Să vedeți că lucrurile încep să se miște pentru voi în direcția potrivită. În zona planului material, aici trebuie să fiți mai organizați și să nu mai trăiți cu gândul că banii vin și pleacă de la voi. Pentru că acele gânduri materializează și așa va fi. Banii vin și pleacă de la voi. Această arcană 7 de cupe vă spune că voi aveți noroc, dar că nu aveți o structură la nivel financiar. Arhetipul peștilor nu are limite. Nu are limite. Totul este posibil, dar am totul și mâine pot să pierd totul. Și este foarte important să vă organizați. Mai bine, în zona medicală, în zona planului medical, aici s-ar putea să fie ceva cronic care să iasă la suprafață acum și în primă fază să nu știți ce aveți de făcut. În zona aceea a provocărilor care ar putea apărea este la bază o cauză emoțională, undeva cândva ați fost foarte critici sau ați criticat. Există un conflict de devalorizare pe care îl puteți identifica, respectiv vindeca. Avem 2 de monede, faetonul, steaua, 6 de monede, pajul de cupe. Unora dintre voi va apar noi oportunități în zona profesională, o schimbare de direcție, de loc de muncă, de departament, o schimbare a șefului, toate aceste lucruri se pot întâmpla. Este un potențial. În zona relațiilor veți fi în această lună puși în fața unor fapte împlinite, astfel încât în urma deciziilor pe care le luați să mergeți pe drumul vostru. Este un drum care vă încântă, sunt lucruri bune care vă așteaptă aici. Ideal ar fi să știți ce vreți, pentru că ceea ce gândiți, aia veți materializa. Pentru cei care sunteți singuri, poate apărea cineva realmente neașteptat. Să fie un șoc pentru voi să întâlniți pe cineva. Cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre un armistițiu. Unii dintre voi puteți evita divorțul, dacă tot ați discutat despre asta, se poate evita, puteți face o mediere, iar pentru alții dintre voi partajul sau împărțirea sau separarea va fi una corectă. Important este să faceți ceea ce este mai bine pentru copiii voștri dacă aveți. Cei care sunteți în perioada de separare, aici este fix alegerea voastră dacă vreți să mai rămâneți gândindu-vă, pomenind, menționând această relație sau să porniți pe un alt drum pentru că există iubire și viață după această separare. La nivel medical, aici există un tratament. Aici există un blocaj și este de natură emoțională. Are legătură cu sistemul endocrin, are legătură și cu sistemul nervos. Atenție la sistemul nervos, atenție la calmante dacă luați așa ceva. Există posibilitatea de terapie alternativă, dar care să se ocupe holistic și de emoții. Iar în zona planului material, așa cum am spus, apar șanse. Se întâmplă lucruri bune, dar trebuie să luați voi o hotărâre înainte. Să vă gândiți, în primul rând, la ce vreți. Pentru alții dintre voi aici este cineva care visează cu ochii deschiși la voi și care acum analizează dacă să prindă curaj să vă spună sau nu. Până la urmă s-ar putea să inițieze o acțiune. O călătorie, un concediu sau o schimbare majoră care apare în viața voastră. Repet, este un potențial, voi îl activați, care are legătură cu locul vostru de muncă, cu niște cursuri pe care le-ați făcut sau le puteți face, care vă schimbă rostul, sensul. Și un cadou, clar vedere, clar simțire. Vi se pot activa simțurile.
să aveți un al 6-lea simț. Îl aveți, folosiți-l. Pentru alții dintre voi este o șansă unică de care puteți beneficia în această lună, să produceți o schimbare majoră, dar și de destin în viața voastră. Desigur, benefică. La nivel material, venituri neașteptate, câștiguri în plus, bonusuri, recompense și facturi pentru nevoia voastră primară imediată. Pentru alții dintre voi, energia spune aici, atenție la cheltuieli. Trebuie să te organizezi mai bine, să-ți pui niște bani deoparte, să nu rămâi descoperit. Nu contează cât. Puțin azi, puțin mâine, reușești. Și intuiția, presentiment, abilități extrasenzoriale, premoniție și al 6-lea simț despre care am vorbit. Vi se activează aceste simțuri și sunt toate cu un sens, pentru că voi, în esență, contribuiți ca această lume să fie un loc mai bun. Talismanele. Cei care sunteți singuri, să știți că sunteți singuri pentru că vă concentrați prea mult să spuneți că sunteți singuri. O inimă plină care se regenerează. Relațiile se pot îmbunătăți sau poate apărea cineva. Cineva atipic, nu așa cum v-ați imaginat. Cineva amuzant. Aici este și o trezire spirituală, este și o elevare a conștiinței, este și o creștere. Voi știți mai bine cum aveți viața. O înălțare, lucruri bune, situații care se remediază, divorț sau situații care acum se corectează înspre binele vostru. Sunt călătorii, sunt achiziții de casă pe care le puteți face, roata destinului, noroc pur de care puteți beneficia. Atenție la reminiscențele din trecut, este un tipar mental, este ca un pitic care dă cu ciocanul constant. Eliberați-vă de gânduri care vă țin pe loc. Bună, eu sunt problema, s-ar putea să vă acuzați voi inconștient de niște lucruri, nu sunt suficient de bun, vi s-a spus în copilărie că nu sunteți suficienți de buni, poate nu de părinți, poate de instituțiile care v-au educat, dar voi sunteți, uite, în antiteză. Eu sunt problema, nu sunt suficient de bun, ba tu ești minunat, tu ești chiar fantastic. Ce alegi să crezi? Avem atât de multă chimie. Acolo în relații, să știți că fecioara într-o vibrație joasă poate critica sau poate vedea ce este ce mai rău. Să nu intrați în conflict cu aceste lucruri. Lucrurile se liniștesc puțin. Va fi o perioadă de liniște, de calm, de voie bună. Un concediu, o călătorie pe care o faceți sau întâlniți pe cineva care are legătură cu apa sau căruia îi plac niște lucruri atipice sau care poate conduce ceva, are o poziție socială bună sau este, nu știu, capitan de vas, aviator, mai știu eu ce chestii rare, dar ceva. Aici avem eremitul, fix fecioara. Acolo, voi vreți ordine, disciplină și vreți să mergeți pe un tipar prestabilit în relațiile voastre, însă energia vă spune că trebuie să fiți ca apa, să vă adaptați. O călătorie pe care o faceți, uite cadoul care vine, un cadou, vin către voi daruri de la univers, dar trebuie să vă schimbați paradigma și percepția și sunt lucruri reale, foarte spirituale, care se întâmplă acum. Avem Ancu, crucea egipteană, care datează ancestral din vremuri de mult apuse. Și trebuie să tăiați niște conexiuni, să încetați un mod de a fi, să vă reformați, să renașteți, dar puternic. Potențialul este să reușiți. Prin casa a noua, prin Jupiter din Gemeni, care îl va întâlni pe Marte în Gemeni, cumva șanse, cumva informații, cumva minte mai structurată și mai clară
și accesarea cunoașterii înalte. Înțelepciune. Cu cât mai înțelepți, cu atât mai fericiți veți fi. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!